Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest episod voi testa un kit cu integratul XL6009E1, fiind un boost converter cunoscut și ca step-up converter, mai pe înțeles un ridicator de tensiune. Prezentarea datelor acestui kit cu XL6009 e un pic mai dificilă, deoarece una scrie pe AliExpress și alta în datasheet-ul oficial. Ca exemplu, pe AliExpress ne indică o tensiune minimă pe intrare de 3V, iar în foaia tehnică de 5V. Așa că, mai degrabă specificațiile o să le aflăm pe viu, testând kitul. Și ca să spun sincer, mai degrabă am încredere în ce scrie în datasheet. Primul test care îl voi face este reglajul tensiunii în gol, fără niciun consumator la ieșirea acestui kit. În partea aceasta am atașat multimetrul pe măsurarea tensiunii la ieșirea acestui alimentator, iar pe undeva prin zona aceasta veți vedea afișajul sursei mele de laborator atașat la intrarea acestui alimentator. Deocamdată sursa de laborator este setată pe 9V cu aproximație, pe ieșire avem 12V. Deocamdată să reglăm tensiunea în jos ca să vedem cum se comportă kitul nostru. Aproximativ 5V la intrare, mai scădem. Tensiunea pe ieșire este stabilă, dar mare atenție că este în gol. Una este în sarcină și alta este în gol. Opa, ceva e anormal aici. Încă o dată, mai scădem. Foarte straniu. Pe ieșire variază foarte mult, extrem de straniu. Hai să creștem. Să scădem. Dar e foarte straniu. Cu aproximativ 3V pe intrare, 2V, 3V, tensiunea pe ieșire este foarte stranie. Încă o dată la 3V și ceva. Da? Da, știu, este în gol, n-am nicio sarcină atașată. Doar că e straniu. Hai să creștem tensiunea. Aici e stabilă la 4V. În regulă. Bineînțeles că fiind boost converter, el urcă, ar trebui să urce după 12V și tensiunea pe ieșire. Da? Din câte se vede. Hai să urcăm până la aproape de 32. Aproximativ 32 la intrarea kitului. Să scădem la 5V pe intrare. Aproximativ 5V pe intrare. Iar acum să reglăm tensiunea pe ieșire. Din acest semireglabil multitură de aici. Așa scade, hai să scădem. A trebui să nu ne lase sub 6. Ce? 4,9V? Da, ok. Interesant. Hai să creștem acum. ,20V. Am depășit 24. Am depășit și 30. Oare până unde duce? Aproape 38V. Asta e maxim. Iar acesta a fost reglajul în gol. Iar acum urmează să facem testul în sarcină a tensiunii de pe ieșire în funcție de tensiunea de pe intrare. În partea dreaptă am pus acest electronic loader, deocamdată este setat pe 0. În partea din stânga sus, ca de obicei, am pus afișajul sursei mele de laborator. Deocamdată am setat-o la aproximativ 5V, 5,2. Să setăm pe ieșire la aproximativ 9V. Ok. Am reglat la 9,1V cu aproximație. În plus voi pune un mic radiator pe cel integrat. Iar acum să pornim electronic loaderul.
Deocamdată tensiunea de pe ieșire este stabilă. Trebuie să ținem cont că acel curent atât pe intrare cât și pe ieșire trebuie să fie de maxim 3-4 amperi. De regulă dacă depășește 4 amperi, 3-4 amperi, ar trebui să nu mai lase mai mult. Vom vedea. Deocamdată avem 1,5 amperi, curentul pe ieșire. Avem 4,2 amperi la intrare. Da, și pe aici intră în protecție. Deci, undeva pe la 1,5 amperi. Să creștem tensiunea pe ieșire la 12 V, aproximativ. La fel, pornim electronic loaderul. Uitați că am crescut prea mult. Undeva prin zona asta tensiunea e stabilă pe ieșire. O să trecem aproximativ 1 amper. Creștem la 18 V. Cu aproximație. Aici ar trebui să avem un curent mult mai mic. 500 de miliamperi. Hai să spunem 0,6 amperi. Creștem la 24 de volți. Aproximativ 24. Din nou pornim electronic loaderul. 0,4 amperi. Aici începe să scadă. Deci undeva pe la 0,5 amperi. Să testăm și la 32 de volți, dacă are vreo relevanță. 0,3 amperi. Da, pe undeva pe la 0,3 amperi. Să testăm și la tensiunea maximă pe care o poate da acest kit de 38 de volți. Aici clar vom avea un curent mult mai mic. 0,1 amperi, 0,2, 0,3. Deci undeva pe la 0,2 amperi. Să reglăm tensiunea pe intrare la 9 volți cu aproximație. Pe ieșire vom regla 12 volți. Aproximativ. La fel pornim electronic loaderul. Doi amperi. Avem 3,4 amperi pe intrare. Mai dăm înapoi nițel. Pe undeva pe la 2,6 amperi. Să testăm și la 18 volți, ca de obicei. Am depășit 1,5 amperi. Aici scade prea mult. 1, nu, mai scade un nițel. 1,6 amperi. Vom crește și la 24 de volți. Pornim electronic loaderul. Aproximativ 1,1. Nu, și mai jos, se pare că scade. Aproximativ 1 amper. La 32 de volți. 0,6 amperi. Aproximativ 0,7 amperi. Da, pe undeva pe la 0,7 amperi. Și la 38 de volți. Da, scade aici. Pe undeva pe la 0,6 amperi și aici. Vom regla și la 12 volți pe intrare. Cu aproximație. Pe ieșire vom scădea la 18 volți. Aproximativ 18 volți. Pornim din nou consumatorul. Mai înapoi.
pe undeva pe la 2,3 amperi. La 24 de volți avem 1,5 pe ieșire, 36 de W cu aproximație la ieșire și 42 de W cam disipă câțiva W. Hai să mai scădem nițel. Cred că e stabilă tensiunea pe ieșire pe undeva pe la 1,3 amperi. Să reglăm și la 32 de volți cu aproximație. Nu am reglat prea mult. Cred că ține pe undeva pe la 1 amper. Hai să vedem acum. 1 amper. Da, pe undeva pe la 1 amper. Și în sfârșit la 38 de volți pe ieșire. 0,6 amperi. Încă e stabilă tensiunea pe ieșire. Deocamdată. 0,8 amperi. Și acum nu mai e stabilă. Scădem un pic. Pe undeva pe la 0,7 amperi tensiunea este stabilă. Da, probabil radiatorul începe să frigă. Ceea ce e și normal, cu cât crește tensiunea pe ieșire, cu atât integratul nostru disipă mai mult. Eficiența probabil e mai scăzută. Dar asta o să vedem mai departe. După măsurători, am desenat un tabel cu datele pentru a vedea mai în ansamblu. Avem tensiunea pe intrare de 5V, 9V, 12V și pe ieșire 9, 12, 18, 24, 32, 38. Din câte se vede la 5V avem 1,5 maxim pe 9V, 1 amper la 12V, 0,6 la 18V, 0,5 la 24 și așa mai departe. La 9V avem un curent mai mare, asta pentru că trebuie să ținem cont că atât pe intrare cât și pe ieșire nu trebuie să depășească 3-4 amperi. E și normal. De asta, la 9V vom avea un curent mai mare pe ieșire. La 12V, la 18V, 1,6 amperi, 1 amper la 24 de volți și așa mai departe. La alimentarea de 12V, pe ieșirea la 18V vom avea 2,3 amperi, la 24 de volți 1,3 amperi și așa mai departe. Scuzați-mi unele ștersături, notați-mi un pic greșit. Iar acum urmează să măsurăm eficiența. La fel am așezat electronii loaderul în partea dreaptă, iar în partea din stânga sus vom avea afișajul sursei mele de laborator. Bineînțeles că o să fim atenți la putere, în primul rând, că asta este important, de pe ieșire și de pe intrare. Să reglăm electronii loaderul la aproximativ 1 amper. Este suficient pentru măsurarea noastră. Aproximativ 1 amper. Hai să mai creștem un pic. Lăsăm atât. Și avem 9,5W pe ieșire, iar la intrare aproximativ 12,1W. Să vedem și la 12V. Reglăm la aproape 1 amper. Aproximativ 1 amper. Pe ieșire 12,2W, iar la intrare aproximativ 17W. Și la 18V, aici vom avea grijă să nu reglăm prea mult. Lăsăm atât. Avem la ieșire 12,1W cu aproximație, iar la intrare 17,5W. La 24 de volți, lăsăm pe undeva pe aici. La ieșire avem 10,5W, iar la intrare 14,4W. De data aceasta am reglat la 9V cu aproximație pe intrare, iar pe ieșire la 12V. Lăsăm pe undeva pe aici. Să vedem și la 18V cu aproximație pe ieșire. Deci avem aproximativ 20,3W la ieșire, iar la intrare aproximativ 24 de W. Iar acum la 24 de volți avem la ieșire aproximativ 23 de W, iar la intrare 27,7W. Și în sfârșit la tensiunea pe intrare de 12V, iar la ieșire de 18V. Să începem. Lăsăm atât. La ieșire avem 27,8W, iar la intrare 31,4W. În sfârșit și la tensiunea pe ieșire de 24 de volți, aceeași tensiune de 12V pe intrare.
avem la ieșire 32,3W, iar la intrare 37,4W. La fel am făcut acest tabel unde am introdus datele privind eficiența, am alimentat kitul la fel, la 5V, 9V și 12V. Din câte se observă, alimentând kitul la 5V avem o eficiență de 78% la 9V pe ieșire. Aici în zona asta văd că datele sunt puțin stranii. Teoretic, cu cât crești tensiunea pe ieșire, cu atât eficiența scade, dar în cazul nostru 71, 69%, 73%, probabil și din cauza mea. Oricum pe undeva pe la 70% eficiența în zona aceasta. La 9V, la 12V pe ieșire 86%, la 18V pe ieșire 84% și așa mai departe. Observăm că la 12V pe intrare avem o eficiență destul de bună la 18V pe ieșire și la 24V pe ieșire. Cam acestea sunt datele. Să măsurăm și ripple-ul pe ieșire. Am alimentat kitul la 5V. Să vă măsor. Aproximativ 5V. Eu întotdeauna alimentez cu puțin mai mult față de tensiunea pe care o vreau. Iar acum să pornim electronic loaderul, reglată tensiunea pe ieșire la aproximativ 9V, iar apoi pe 12V. Să vedem. Avem 200 și ceva de miliamperi și deja un riplu de aproape 300 de milivolți vârf la vârf. O să vreau să măsor la un curent pe ieșire de 1 amper, nu mai mult. 1 amper, cu aproximații. Iar ripple-ul pe ieșire de aproximativ, să spunem, 800 de milivolți vârf la vârf. Să reglăm și la 12V, aproximativ. Să pornim electronic loaderul. 500 de miliamperi și un riplu de aproape 600 de milivolți vârf la vârf. Aproximativ 1 amper și un riplu pe ieșire de o să trecem, să spunem, 900 de milivolți la vârf. Iar acum cu intrarea setată la 9V, să vă măsor, aproximativ 9V, să pornim electronic loaderul. Avem deja jumătate de amper, un pic mai mult, hai mai jos nițel, undeva pe aici, iar ripple-ul avem pe undeva pe la 600 de milivolți vârf la vârf. Ei, și cam acesta este ripple-ul la ieșirea acestui kit cu XL6009E, la 5V pe intrare cu 9V pe ieșire la un curent de 1 amper, 800 de milivolți cu aproximație vârf la vârf, iar la 12V pe ieșire un riplu de 900 de milivolți vârf la vârf. Iar alimentat kitul pe intrare la 9V, avem la 12V pe ieșire un riplu de 600 de milivolți vârf la vârf. E adevărat, este un riplu cam măricel, dar ca bonus o să vă arăt în acest clip cum putem îmbunătăți acest riplu. Ei bine, vom adăuga un filtru LC trece jos la ieșirea acestui kit. LC, un filtru cu un inductor și un condensator electrolitic. Da, aici am trecut simbolul de condensator nepolarizat, dar trece și voi cu vederea, mă rog, un condensator, da? Din ce ați observat, ripple-ul este la o frecvență de aproximativ 180 de kHz. Deci, calculul acestui filtru îl faceți pentru a tăia acea frecvență. Asta înseamnă că trebuie să tatonați voi calculând, astfel încât să tăiem sub acea frecvență. În cazul meu am un inductor de 3,3 microhenry, cel de față, și un condensator de, se pare că 180 de microfarads, cel de față. Aceste valori nu sunt bătând în niciun caz. Ce trebuie să țineți cont este tensiunea condensatorului, să fie de minim tensiunea de la ieșirea acelui kit, în cazul nostru minim 38 de volți, eu am de 50, e perfect. Iar în cazul inductorului trebuie să țină minim curentul acelui kit pe ieșire. Ați observat că avem un curent de până la 2,6 amperi. În cazul nostru ține până în 7 amperi cel de față inductorul. Deci este peste. Nu o să vă arăt cum se calculează, asta pentru că am făcut deja un clip anterior. Pe la urmă eu am folosit un site de pe internet, de la DigiKey sau nu mai știu exact. Iar în cazul acesta,
cu inductorul de 3,3 microhenry și acest condensator de 180 de microfarads, taie pe undeva pe la 6 și ceva kHz. Iar acum să măsurăm și cu acel filtru adăugat pe ieșire, să măsurăm tensiunea la intrare, să vă arăt că e de 5V aproximativ, iar pe ieșire de aproximativ 9V. Să pornim electronic loaderul, ca de obicei la 1 A. Aproximativ 1 A. Și se observă că diferența este masivă față de ce am măsurat prima dată. Avem aproximativ 100 de mV vârf la vârf, ripple-ul. Să reglăm și la 12V pe ieșire. Iar acum să pornim electronic loaderul. Aproximativ 1 A. Și avem pe undeva pe la... Hai să trecem tot 100 de mV vârf la vârf. Am reglat intrarea la 9V de această dată. Să vă arăt. 9V. Ieșirea o lăsăm tot la 12V și să pornim electronic loaderul. Aproximativ 1 A pe ieșire, iar ripple-ul aproximativ 100 de mV vârf la vârf. Doar ca să vă arăt un pic în clip, o să crește mai mult curentul pe ieșire. Cam atât, că intrarea o avem deja la 3,3 A. Și se observă că ripple-ul este chiar foarte bun. Și după cum v-ați dat seama, trecusem pe acel tabel cuvântul înainte, pentru că urma să măsor și ripple-ul după acea modificare, după adăugarea filtrului LC pe ieșire. Până la urmă, merită adăugat un filtru? Răspunsul, din câte se vede, este da, cu siguranță. Dacă aveți un asemenea kit cu XL6009E, cred că se poate adăuga un filtru, un inductor și un condensator pe ieșire. Iar acum să tragem și concluziile de final. Din ce ați observat, pe alimentare la 5V nu poate duce un curent destul de mare pe ieșire. Dacă alimentăm la 9V, ne duce la 12V pe ieșire la 2,6 A, 18V 1,6, la 24V 1 A. La 12V, bineînțeles, la 18V 2,3, la 24V 1,3 A. E destul de interesant. Însă trebuie să știți că alimentând kitul acesta la 5V o să avem o eficiență mai scăzută. Ideal, din ce se observă, ar fi să alimentați măcar la 9V, aproape de 9V minim, astfel încât să avem o eficiență de mai mult de 80%, din câte se vede. Și crescând tensiunea pe ieșire, alimentând kitul la 9V, se observă că eficiența se menține destul de bună, deci nu o să fie o diferență foarte mare. Un dezavantaj destul de mare, dar până la urmă mă și așteptam la kituri cumpărate de pe AliExpress, este ripple-ul destul de mare. Însă, adăugând un filtru pe ieșire LC, putem îmbunătăți masiv. Cam astea sunt concluziile. Mai departe, spuneți voi în comentarii. Voi ce credeți? Și cam aici se termină clipul privind testarea unui kit cu boost converter, un ridicător de tensiune continuă cu XL6009E1. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!